Dragii mei, sunt bucuros să fim împreună la dezbaterea prilejuită de noua ediție a emisiunii Unde ești libertate? Astăzi voi încerca să vă prezint câteva momente din discuția despre limitele puterii statului de drept avută cu un grup de tineri deținuți încarcerați în penitenciarul Gherla. Dezbaterea temei a început cu o întrebare a unui tânăr care, înainte de arestare, studiase într-o universitate tehnică. Domnule profesor, să admitem că statele comuniste își controlează cetățenii cu ajutorul instituțiilor speciale, dar este foarte vizibil că acum toate statele sunt preocupate de acest aspect, folosind tehnologii sofisticate, rețele de socializare, banalele camere de luat vederi în spațiile publice, identitatea digitală și altele. Credeți că un stat de drept are motive să se comporte în acest sens asemenea unui stat totalitar? Există mai multe motive care ar putea îndreptăți statul de drept să fie mai atent la securitatea sa și a cetățenilor săi. Și aș enumera câteva dintre acestea. Iminența atacurilor teroriste, necesitatea unor măsuri sporite de securitate la nivel regional, asigurarea securității naționale, luarea unor măsuri preventive pentru stoparea pandemiilor ce se pot răspândi fulgerător la nivel global, prevenirea criminalității în comunități. Se pune tot mai des problema dacă acțiunile preventive ale instituțiilor de forță, prin declararea stării de urgență, sunt legitime atunci când impun restricții care afectează libertățile individuale. Acolo unde lipsește respectul pentru individ și drepturile sale, sub masca acțiunilor preventive în folosul binelui public, poate crește presiunea autorităților asupra cetățeanului, iar asta poate compromite grav statul de drept. Se pare că în tinerele state de drept nu există încă reglementate clar căile de protecție pentru libertatea individului în fața abuzurilor instituțiilor de forță, la fel ca în statele democratice cu experiență în acest domeniu. Nu e așa, domnule profesor, că în România și în fostele state comuniste ar trebui consolidat cât mai rapid statul de drept? M-a întrebat un tânăr absolvent de liceu, încarcerat pentru infracțiuni de violență săvârșită sub influența drogurilor și alcoolului. Lipsa unor reglementări legale foarte stricte și clare, care să protejeze datele și viața intimă a fiecărui cetățean, poate fi o poartă deschisă spre abuzuri din partea statului, a unor organizații și grupuri de interese, limitându-se astfel sfera libertății individuale și a drepturilor fundamentale garantate fiecărui individ prin Constituție și convenții internaționale. Îngrijorările cetățenilor în această privință sunt pe deplin întemeiate, pentru că au existat și mai există, desigur, numeroase situații în care regimuri care practică autoritatea excesivă folosesc forța, șantajul și alte mijloace abuzive în exercitarea puterii, invocând scopuri nobile pentru binele public. Cetățenii, societatea civilă, mass media, organizațiile non-guvernamentale au un rol important în stoparea abuzurilor, în apărarea drepturilor și libertăților, în reducerea presiunii statului asupra libertății și libertăților individului. Dezbaterea s-a încins și unul dintre participanți la discuție îmi spune: domnule profesor, îmi vine să zâmbesc când mă gândesc la faptul că, practic, ca individ, nu am nicio putere să mă lupt cu numeroasele centrele putere ale instituțiilor statale, cu birocrația și de multe ori cu abuzul de putere al unor funcționari și grupuri de interes. Dragii mei, într-un stat de drept unde domnește legea și se respectă separația puterilor în stat, drepturile, libertățile și responsabilitățile fiecărui jucător sunt bine definite, delimitate,
oferind fiecăruia independența și libertatea de acțiune, fără a leza pe celălalt. Într-un asemenea stat, trebuie să existe respect pentru individ, nu doar pentru instituțiile statului, iar mecanismele puterii trebuie exercitate transparent spre beneficiul tuturor. Voi trebuie să știți că limitele puterii statului de drept trebuie să se oprească la limitele drepturilor individului, iar instituțiile trebuie să garanteze, să respecte și să apere aceste valori ale cetățeanului. Constituția unui stat de drept nu trebuie să acorde prioritate drepturilor statului, ci individului, cu libertățile și drepturile sale fundamentale. Dacă nu se întâmplă așa, ca individ, ai la dispoziție o mulțime de pârghii și căi legale de atac pentru a influența buna funcționare a statului de drept. Grav este faptul că sunt prea mulți indivizi care strigă libertate, dar nu respectă libertatea celorlalți și nici legile statului. Un individ responsabil cunoaște că sfera de manifestare a libertății sale nu poate leza libertatea celorlalți, valorile morale și legile care asigură buna funcționare a instituțiilor statului de drept. Fiecare om este liber să facă binele sau răul, dar cel ce lezează prin faptele sale libertatea aproapelui său, ori binele public, trebuie tras la răspundere conform legii. Într-un stat de drept, aflat în slujba cetățeanului, autoritățile acționează pentru apărarea drepturilor și libertăților individuale față de posibile abuzuri din partea unor indivizi, a unor oficiali, grupuri de interese sau organizații, încât fiecare să se poată manifesta ca un om liber. Pentru evitarea anarhiei, societatea umană are nevoie de principiul autorității în orice domeniu al existenței, dar modul de exercitare a acestui principiu presupune responsabilitate și respect față de lege și norme morale, față de libertatea individuală, de drepturile și libertățile cetățenești. Liberalismul autentic și social-democrația, bazate pe o economie viguroasă, concurențială și pe un stat de drept în care se promovează meritocrația, separarea și echilibrul puterilor, cât și independența reală a justiției, sunt expresia cea mai reală a apărării libertăților și drepturilor individului în fața posibilelor abuzuri și presiuni nejustificate ale statului sau ale unor grupuri de interese asupra individului. Dragii mei, suntem nevoiți să încheiem aici întâlnirea noastră de astăzi, dar vă aștept și săptămâna viitoare la o nouă ediție a emisiunii Unde ești libertate? Să vorbim despre relația dintre libertate, demnitate și responsabilitate în statul de drept. Mulțumesc pentru atenția acordată.